Astăzi să mă distrez perfect. O mai fac pe calculator. Temă. Peste o zi. Plictisitor. Când vine domnul profesor? Când vine domnul profesor? Îmi lac să fac temele alea. Ce s-a întâmplat? Salut! Salut! Bine, hai să începem. Când vine? Am venit! Aoleu! Ce duce că mai este asta? Hai! Haha! Adoră! Asta am învățat matematică și la română. Ce se petrece? Astăzi vom învăța despre matematică și română și...